Atunci când otomanii au ocupat orașul, au distrus din amenajarea interioară a catedralei amvonul, care este o construcție de tip balcon de unde se predică, și au folosit lemnul pentru foc. Pietrele funerare au fost folosite pentru pardoseli. Din păcate, pietrele funerare mai interesante nu sunt vizibile, deoarece podeaua este acum acoperită cu covoare. În curte a fost construită o baie în formă octogonală, cu rezervoare, unde oamenii se spală pe picioare înaintea intrării în moschee. Această reprezentație este cunoscută sub numele de abluțiune, adică o spălare rituală pe corp sau pe o parte a acestuia, prevăzută de unele religii pentru purificare. Sacrificată în procesul de musulmanizare a Ciprului de Nord, această frumoasă clădire a fost la origine o catedrală catolică. Construită între 1209 și 1326, ea a fost dedicată Sfintei Sofia, fiind frecventată multă vreme de creștinii din capitala cipriotă. Tot aici au fost încoronați și regii din Cipru până la preluarea controlului asupra insulei de către venețieni în anul 1489. Moscheea a fost redenumită Selimie Camii în 1954 în onoarea lui Selim al II-lea, sultanul din timpul invaziei turce a Ciprului. Din punct de vedere arhitectural, Catedrala Sfânta Sofia se aseamănă cu celebrele catedrale medievale din Franța. Biserica a fost grav avariată în timpul cutremurelor din anii 1491, 1547, 1735 și totuși catedrala a supraviețuit, așa cum o vedem astăzi. Clădirea bisericii a fost consolidată cu beton armat și grinzi de oțel. Constructorii catedralelor gotice și-au dorit întotdeauna clădiri cât mai înalte, care să ajungă până la cer, care pot inspira teamă, respect și solemnitate. Acest lucru a fost realizat prin ridicarea în exterior a unor piloni de piatră în scopul susținerii pereților, piloni cunoscuți sub numele de contraforturi. Aceștia sunt întărituri masive de beton sau de zidărie în formă de pilastru, care formează corp comun cu un zid și care servește la mărirea rezistenței lui. Pentru a-i suplimenta rezistență, au fost extinși piloni masivi în număr mare pe toată lungimea pereților exteriori până la baza clădirii. Mai târziu s-a constatat că pentru ridicarea acestui tip de pereți, pintenii au fost slabi și primele biserici gotice din secolul al XI-lea deseori au crăpat și s-au prăbușit.
Îmbunătățirile aduse ulterior pentru consolidarea pereților înalți au fost arcurile butante. Acest tip de arc este unic pentru că pornește de la nivelul solului, spre deosebire de celelalte, care se sprijineau pe piloni înalți și masivi. Prin ridicarea arcurilor butante la o înălțime mare, se oferea sprijin la partea superioară a pereților și a acoperișului. Acoperișul a rămas întotdeauna cea mai slabă parte a structurii în toate catedralele. Arcurile butante au fost folosite pentru a construi un naos foarte înalt. Naosul este nava unei biserici, cu ferestre foarte mari. Creatorii vitraliilor, meșteșugari experți, au vrut spații mari pentru a afișa scene biblice, dar în același timp să permită o lumină slabă, religioasă, să pătrundă prin sticlă pentru a inspira atmosfera mistică și venerație. În partea de est a bisericii, adică corul și altarul, pereții au fost întotdeauna dificil de sprijinit, deoarece au fost slăbiți datorită numărului mare de ferestre. Aici este necesar aranjamentul semicircular al arcurilor butante din cauza formei poligonale a absidei, partea care închide nava centrală a bisericii. Din dorința de a respecta tradiția, femeile musulmane își acoperă capul cu o eșarfă, acest lucru fiind în conformitate cu poruncile lui Allah. Prin Muhammad, cuvintele lui Allah spun că femeile ar trebui să fie modeste și să-și acopere frumusețile ca părul, pieptul și picioarele. La intrarea în moschee, femeile și bărbații trebuie să se descalțe, deoarece intră într-un loc sfânt. Moscheea este casa lui Allah cel atotputernic, în care musulmanii vin ca un organism unitar să se închine în pace. Pentru a păstra curățenia în moschee, este obligatorie scoaterea pantofilor, precum și curățenia corpului, a respirației și a hainelor.